povești din șantier. Iată că am ajuns și la pasajul rutier București-Oltenița, mai cunoscut și sub numele de pasajul Popești-Leodeni. Pare a fi cel mai întârziat ca stadiu al lucrărilor după pasajele Domnești și Berceni. Comunicatele oficiale afirmă că pasajul Oltenița se află cu realizările la cota de 32%. Cu betoane de rasol din subsol și cu rampele aeriene se vede stăm binișor. Cu partea metalică parcă stăm un pic mai greu. Zice CNAIR că din cele 2750 de tone de metal pentru tablier au fost livrate în șantier circa 400 de tone. Acum o lună, îndoim așa. Din imagini, eu cred că discutăm doar de vreo 200 de tone, dar asta e mai puțin important. Important va fi factorul accelerație. Vom vedea cum funcționează acesta până la sfârșitul anului 2022, când este termenul. Pe urmă deja nu va mai conta. Contractul pentru proiectare și construire, din care proiectarea urma să dureze 6 luni de zile, a fost semnat în iunie 2019 cu italienii de la Itinera Spa. 6 luni proiectare și cu aproape 2 ani și 8 luni cât a durat până acum, înseamnă că deja se construiește real de 2 ani și 2 luni. Gurile bune zic că va fi gata în 2022 în toamnă. Gurile rele zic că nu, dar nici nu estimează întârzierea. Acest pasaj va fi tot din categoria cu giratoriu suspendat conform modei implementate la Domnești și Berceni, dar va fi cel mai scump dintre ele, având o valoare declarată de 176 de milioane de lei. Probabil că povestea asta derivă și de la cei 372 de piloți forați și de la dublarea sensurilor de circulație la un total de 4 benzi pe o lungime de 4 km. Dar mai vine și de la faptul că va fi singurul pasaj rutier pentru transportul agabaritic al Bucureștiului. Partea mai amuzantă, și citez, a singurului acces agabaritic este că justificarea acestui agabaritic vine din legătura Bucureștiului cu portul Oltenița. Ok, vom aduce lucruri uriașe din port sau le vom duce. Pot să cred că vor circula bine mersi pe DN4 fără să-l transforme pe acesta în drum expres. La o adică pot bloca tot traficul pe cei doar 60 de kilometri până la Popești-Leodeni, ca să treacă gabariticul. Dar nu știu cum și pe unde vor strecura gabariticile în București, pentru că nu văd în oraș culoarul de circulație corespunzător. Refrenul ăla "a fost odată trafic greu" s-a stins de mult. Toată lumea se întreabă de ce au fost preferate aceste pasaje rutiere cu giratorii suspendate. Autoritățile justifică soluția prin prezența căii ferate de centură. Centura rutieră este paralelă cu centura feroviară și, practic, sunt lipite una de alta, astfel încât orice pasaj ar trebui să rezolve accesul către toate direcțiile de trafic și să traverseze și calea ferată. Acest lucru ar trebui să garanteze acest trafic fluid. Dar nu am auzit și nu am citit despre justificări ale viitorului trafic fluid prin prisma unităților de trafic, respectiv numărul de vehicule pe oră și sens, care ne-ar sublinia aspectul doritei fluidități. Nu am auzit nici de viteza medie a traficului la diferite ore ale zilei sau pe anumite segmente ale centurii. Poate că aceste valori or fi existând pe undeva, dar nu sunt date publicității și nu sunt comparate cu cele de astăzi. Probabil ca să nu ne enerveze sau poate în speranța că autostrada A0 Sud, care se prefigurează deja, va prelua o bună parte din traficul ocolitor al Bucureștiului și, conectată cu celelalte autostrăzi A1, A2 și A3, va mai netezi nervul șoferilor din trafic și statisticile din hârtii. Aici, la nici 2 km de pasajul Popești-Leodeni spre Oltenița, vom avea intersecția cu A0. Abia aștept cum se vor face conexiunile. Pentru că vom discuta de 2 centuri, 2 pasaje în nici 2 km, ceea ce este ceva de admirat. De admirat, dar tot pe banii noștri. Una peste alta cred că va fi ceva mai bine, dar vom avea și motive în plus pentru creșterea Bucureștiului, pentru unificarea acestuia cu localitățile suburbane, pentru apariția unor imobiliare noi, în fine, pentru configurarea conurbației mileniului 3. Hai să vă spun o întrebare care mă frământă. Cum ați privi existența unor proiecte de alte 10 pasaje rutiere suspendate, conectate cu o megacentură numită A0, dacă ați ști că în următorii 10 ani
Conurbația, adică Bucureștiul și împrejurimile, ar număra 5 milioane de locuitori și vreo 4 milioane de vehicule rutiere. Ca și mine, veți spune, o glumă bună făcută pe banii și pe răbdarea cetățenilor. Dar despre integrarea acestor proiecte la scara megalopolisului vom discuta cu o altă ocazie, când vom avea și sprijinul unor specialiști. Până atunci, vă rog să priviți cu atenție traficul ce se desfășoară sub ochii dumneavoastră și să apreciați răbdarea și înțelegerea de care dau dovadă cetățenii șoferi. Ce nu putem aprecia sunt costurile generate de acest trafic lent spre foarte lent, gradul de poluare și influențele în toate prețurile pe orizontala economiei. Ministerul care este ne spune doar lucruri optimiste. Aceste cifre le trece sub făraș. Mai ales mă interesează pentru că dacă privim acum ce se întâmplă, alimentarea Bucureștiului cu mărfuri și produse de toate tipurile se realizează majoritar prin transport rutier. O apreciere personală mă duce către 80% transport rutier și abia vreo 20% trafic feroviar. Traficul feroviar fiind astăzi o umbră palidă, menținută cu chiu și cu vai, deși mai palid UCFR. Dar e bine că avem cale ferată de centură, e bine că avem un traseu rezervat pentru aceasta, pentru o posibilă viitoare rezolvare, dezvoltare, integrare. Pentru că această cale ferată, sunt convins, se va revigora cândva, în următorii 50 de ani, în ritmul CFR-ului, desigur. Deocamdată nu avem informații să fi fost integrate la nivel de proiect traficul feroviar și cu cel rutier. Așa e la noi. Mai întâi construim, integrarea mai apoi.